Cum putem transforma o scară exterioară dintr-un gri prăfuit într-una din negru antracit? Haideți să vă arăt exact. Uitați, așa arată granitul agam, periat, simplu, și așa arată cu tratament. Tratamentul cu care am intensificat culoarea granitului se numește Bril 01, iar aici voiam să vă arăt că nu doar ajută să arate mai bine, ci și îl protejează. Am dat cu ulei pe această bucată de granit tratată și cu aceeași cantitate de ulei pe o bucată de granit netratată. După 15 minute vă arăt că pe bucata de granit netratată materialul s-a îmbăxit și a rămas această culoare neuniformă și lipicioasă, iar pe partea de granit cu tratament nici nu se cunoaște că a fost ulei.